Ce serviți, domnișoara Moroșan? Eu am venit cu 17 milioane la mare și suntem mândri. Astăzi la 4 zi și uite ce mănânc. Un paseu, scande de la Sibiu și un almet cu iaurt. Având în vedere că toți banii s-au dus. Nu știu. Zi poftă bună! Bună dimineața! Zice ceva la cameră. Bebeți cu seara! Ei, Bucova, Credeți-mă, am ajuns la biserică, vreau să mă rog și eu pentru viitorul meu. Deci nu mă reprezintă deloc viața asta. Deci nu sunt așa, credeți-mă, oamenii mei. Sunteți cultuțați-mă ce am ajuns, frate. Am venit la mare, am crezut că o duc și eu bine câteva zile, dar uite-mă, mor de foame. Am făcut biserică, să mă ajute și pe mine cineva, rog eu frumos, să apelați, faceți o linie fierbinte pentru mine. Nobil. Faceți o linie fierbinte pentru mine, vă rog eu frumos, ca să sune și oamenii să se simtă bine la telefon. Vreau și eu să fac un ban, vă rog eu frumos, ajutați-mă. This ain't nothing but a summer jam. Bronze skin and cinnamon tans. Whoa, this ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can tonight. Hotties wearing Prada skirts real tight. Temperature is rising, feeling real hot. In the
the heat of the night. Midnight, the party won't stop until the moonlight. Scoping out the